Ce e viața? E o minune. Deportați. Nu. Care au fost, dar eu, părinții mei, am stat aici. Părintele meu lucra pe atunci în Raicom Party, la Susleni, eram în raionul Susleni. Și noi cu mama, noi 4 surori am fost. Eu și ei mai mari și le-am crescut fetele, le-am dus să îmbrace și îmbram toată ziua până să le îmbrață. Era mai scurt, mama se ducea la lucru, papa nu era, cu lunile nu-l vedeam, era dor de dânsul. Când vine de la Susleni, venea acasă pe jos, pe atunci nu era transport. El venea o dată în lună, venea acasă și ne aducea de mâncare, ne vedea și pe urmă se ducea înapoi și lucra. Și-a lucrat el mulți ani acolo și pe urmă, de-anul prin 49, s-a mutat aici în sat și a lucrat secretar Soveta, secretarul Sovietului Sătesc, până ieșit la pensie. Tata dumneavoastră a fost deportat? Tata dumneavoastră a fost deportat? Nu. Și în 49, cu papa mă duceam la Orhei, mă duceam la centru acolo, la școala pedagogică. Și pe drum, mergând pe drum așa ea, au ajuns multe mașini, cu zovâii de astea, și erau pline cu oameni. Așa erau deportați, dar eu nu știam. Așa îi duce. Mai scurt, unde îi duce, eu dus în felurite cărți. Eu deportat. Și noi am mers, ne-am uitat, mașinile ne-au ajuns de urmă și au trecut și așa și ne-am uitat cum se duce. Cu pline deasupra. Înainte nu era autobuzuri, nu era numai de astea descoperite. Și după aceea eu am înștiințat că astea mi-au vestit părintele meu, papa, mi-a spus că au ridicat la noi din sat de aici, din toate satele, au ridicat și au dus, care trăie mai bine, gospodar care era velitate, l-a luat și îl dușea. Și eu deportat mai scurt. Și amuia sunt familii care eu deportat mai scurt. Și amuia sunt, nu s-au întors înapoi. Trăiesc acolo. Acolo născut copii. Sunt multe familii care trăiesc. Și am acolo, nu s-au mai întors. Ia că acolo. Față 6, față 7, foametea. Și aseară am vorbind cu sora mea, cea mai mică, cu Maria, cum noi am crescut. Nu vedem pâine săptămânile. Și trăiem. Clei, toată ziua umblam prin copaci, năsuiem prin copaci, era clei. Mâncam clei de copaci. Mâncam fel de verdețuri. Este un fel de plantă corovaie. Ați auzit de corovaie? Se mănâncă planta așa. O curățăm, crește mare și nu este pe imașuri. Și rupem câte un braț de corovaie, ne punem jos și o curățăm, că avea coajă. Avea mai scurt ca o lumnare. Mijlocul ei, mijlocul celălalt mâncam. Și mâncam toată ziua și năpădem. Corovaie, susai, da susai știi? Știți? Nu.
susaiul i-am dat pe are așa un fel de lapte în trânsul. Și făceam așa, ea și-i șuia mărâmea și-l mâncam. E ca cu este am trăit, e ca chiar aseară a vorbit în telefon cu sora Maria. Cum noi am trăit pe vremea foametei, cu clei din copaci, și cu corovaie, și cu susai, și cu fel de bureni. Mâncare nu era nică cu fosăștă și nu era pâine. Duce mama la dubăsari după pâine și de acolo era pâine și de la magazin și dacă apuca o pâine, două, dacă apuca și venea acasă și ne aduce, dar ce să faci cu o pâine două? Și mai spune, dădea câte o cățcuță de pâine și era tare greu. Mâncam o fărmătură de pâine, dar rar. Și de-am în 49, dacă eu m-am dus la Orhei, tot nu era astea după foamete, era ani grei. Și acolo ne plăcea la școala pedagogică, ne plăcea tot un fel de supă cu burene, urzică, de-am urzică o știți, urzică și cu steagă, și nu mă duceam să mănânc. Zic că și să mănânc eu, nu mă duceam. Dar directorul îmi făcea adunare cu noi și ne spunea, veniți măi copii și mâncați, când ați mântuit școala și ați muriți, mâncați că asta e bun. Nu era macaroană, nu era orez, nu era cartoafă, nu era fasolă, nu era absolut nică. Și ne făcea ca și mâncam zamă de șea cu urzică și cu steagă, era verde și alungea din ochi, cum mâncam și dați cald la stomac. Erau mulți studenți care nu ajungeau până la urmă, dar mulți le pădau. Din cauza foametei le pădau câte au fost, câte s-au întâmplat, dar tot răul ăsta vine de la oameni, tot rău. Și binele și răul noi îl facem, dar trebuie să ne stăruim să facem bine. Da, într-adevăr, Stalin a făcut multe lucruri. O suferit lumea. Într-adevăr, așa de la conducere depinde tot. De atunci eram copil, eu nu înțelegeam. De-am amușat să mă gândesc că cum a fost, dar mi-aduc aminte și am tras, cum de-a rămas în viață, nu știu cum de-a rămas în viață. Am atâția ani de foame aici acasă și acum la Orhei, la școală, l-am povestit în unicen să mâncăm. De-am din 53, din 54, au apărut, era macaroane, era orez, ne plăcea mâncare bună, carne, era cartofi, era 53, 54, 54 am terminat, mai departe, au fost ani buni și studenții nu le pădau să ducă, dar cât eu am stat, apoi câți o lepădat, nu puteau să șadă acolo, să duc poate. Eu am răbdat ea gata. Am dus greu. Vine la mine, papa vine de aici pe jos, eu sâmbătă, dacă tot săptămâna nu mâncam, sâmbătă țineam o fugă de la Orhei până acasă, pe jos, veneam să mănâncă o leacă de mâncare, o leacă de borș de-a mamei. Veneam pe jos, ajungeam pe amuia, ajungeam acasă, intram în casă, mama, am venit să mănânc un borș de-a mătare. După aceea, papa ne-a spus să nu vii acasă, că și-o mânca noi, eu o să vin și o să duc. Eu cumpărat vacă și o mugea și vine și ne aduce butele cu lapte, boți de brânză, ne aduce și ne spune, eu am să vin la tine peste o zi. Apoi eu hrăneam fetele din camere, din două camere de acolo ne puneam și le hrăneam pe toate, mâncam împreună la internat. Ia ca cum plăcea. Primul val de deportări a fost în 1941, vara.
tot vara era. Și taman atunci când încă nu trecuse armata germană peste Prut și nu trecuse armata română peste Prut, atunci armata rusească a ocupat Basarabia și au început să deporteze oamenii bogați. Adică de acum în Rusia era făcut colectivizare și au crezut că o să meargă așa, fără război, fără nimic, o să cucerească ușor Moldova și să o curețe de oameni bogați, să creeze colhozuri și aici. Și au început să deporteze oamenii bogați și i-au dus tot în Siberia, au început să-i duc spre Irkutsk, spre Siberia de nord, nord-est. Și nu s-o uita, că e bătrân, că e tânăr, că e copil, lua familii întregi cu copii mici chiar, cu femei gravide. Și deci au fost duși în Siberia și acei oameni au rămas în continuare, care au rămas vii, care au murit, dar au rămas în continuare în tot timpul războiului și pe vremea foametei și după anii 50, ei au rămas acolo. Ei au rămas acolo. Mai scurt, mulți ani s-au chinuit ei acolo. Pe urmă, după ce a trecut granița Prutului, armata română și cu armata germană, armata rusă s-a deplasat înapoi tocmai până la Moscova, știți de lucrul ăsta de acum. Și oamenii au trăit așa înainte cum au trăit și până la deportările astea. O parte din populație, când au văzut că se petrec deportări, s-au deplasat, au trecut în România și aceia s-au întors, tot oameni gospodari, și au început să gospodărească mai departe aici, în Basarabia. Era o văduvă de război cu 2 fete mari, da foamete, dușeau. Și m-am dus odată cu o străchinică, cum m-am dus o străchinică, așa cred că am putut o duși, cu 2 pătlăjele murate și cu o leacă de moare. Și ține minte că tante Olea spune așa, fetelor, moare o mâncăm amusară, dar pătlăjele lăsăm pe mâini. Vă închipuiți, fetelor, și foamete au fost, și foamete. Mureau. La noi pot să nu țin minte copii morți, lume moartă, de atâta că a fost un sat de rădzăși și ei mai aveau pământ, au mai avut, lucrau și făceau și mai țineau un purșel, mai țineau o vacă și s-au ieșit din foamete. Dar unde au fost sate mai mult cu țărani sărași, acolo strașnic mureau copiii, tăiau pe copiii mai mici să hrănească și mai mari să-i salveze. Nu știu ce carte am citit eu. O carte proaspătă am citit acum despre vremea foametei. Așa arată și vorbesc de sudul Moldovei. În sud, strașnic foamete au dus. Și mai în scurt, așa au fost foamete. Așa asta e foametea și deportările. Dar când au început să întoarcă, de acum au început să ne povestească. Eu tot pe lângă tata. Tot pe lângă tata. Și nănășelul Haralampie s-a întors acasă cu o fiică. Dar s-a dus cu 2 fiici, cu nănășica, cu jinerii și cu fată mare, și el. Și fata mai mare era gravidă. A apucat o travaliu de naștere în tren, când îi duceau spre Siberia. Și nănășica a coborât să opriți trenul, să dea cadavrele jos, mai cureți vagoanele. Și nănășica a coborât-o că să nască la pământ, să nu către lume în mână, că nu dădeau voie să coboare lumea din vagoane, dădeau numai cadavrele. Și nănășica i-a dat voie, văzut de acum soldații, că e în travaliu de naștere, și i-a dat voie nănășica și s-a coborât și nănășelul. Și eu născut în timpul ăsta. Știi ce au făcut soldații? Cu piciorul au aruncat într-o vale, că tăma la o vale, unde dădeau și cadavrele. Pe dânsa, pe Mășunia. Și copilașul, nănășica a murit pe loc acolo. Când au văzut ce au făcut din fiica ei. Pe loc a murit, vă închipuiți? Ia ca așa s-a făcut. Asta un caz care eu
Au știut din neamurile mele, dar până numai un caz a fost, Doamne, mare banditism a mai fost. Și sărmanul, cât o trăit al să minte, nu s-a desenflat ochii. Ea ca așa ieșea și cu lăcrimi.